Salută, prieteni, m-am găsit la un nou Let's Play, știu că n-am mai postat de mult și uite ce avem noi aici, pe Paul Walker cumva. Și da, nu numai pe Paul Walker l-avem, avem și mașina lui, e pusă pe Infernus, deși are volanul pe dreapta și uitați cum urcă. În fine, bun. Doamne, am zis că de filmez și că unde faci Let's Play, unde ai să fac pe Sam, unde să filmez eu. Unde-l faci? Băi, de cap, unde-l faci? Pe Sam, în fine. Mă o să dau un paint job la asta, la mașină. Asta e Hidu 205. Așa. Să vedem. Aici nu e acum. După care vreau să iau Vortex, să mă duc el pe Chiliad să fac o săritură. Opa, niște friend-o pe vine. Stai, status, nu status, loc. Mă duc plaja lăsă, mă duc plaja lăsă. În fine, deci nu știu ce vreau să fac acum, de ce dă status, în fine, nu știu ce la pe aceea. Da, nici n-am mai pornit calculatorul ăsta de mult, genul te-ai du, tu nu știu, da, mă, da, în fine. La berberiță. Gen, unde te-ai tuns în cap la Berberița? Așa. De săptămâna asta încep să fac și raportul. Așa, și o să fac și un film cu Paul Walker, să vedem. Am făcut o prezentare de moduri. Aveți linkurile în descriere. De fapt, linkul de la prezentarea de moduri. Așa, și le luați de acolo. Bun, paint job. Sunt așa. Și paint job 1. Stai că nu-l ia. Deci ăsta este 1. Asta este al doilea. Las pe al treilea, îl iau pe al patrulea. Așa, deci ăsta este al patrulea. Numai că și eu, uite să iau al treilea. Deci ăsta este al Paul Walker și pe ăsta o să-l iau. Așa. Bun. Așa, și mă rog, acum vreau să mă duc în salut. Bună, mami. Și că salut YouTube, ce mai zice? Salut, salut. Bună, mami. Așa, merge și noi Los Santos. Să vedem și, da, la 1000 de abonați fac filmul Faster and Furious. Să vedem, o să am nevoie de participanți. Deci nu știu cum o să-l fac, dar o să fac filmul. Nu, deci nu știu dacă bine timpul, dar n-ai mai văd eu ce fac. Așa, și să sperăm că o să-l fac. Am moduri, am toate ăștia. Următorul Let's Play o să fie, nu, poate că mă duc la robbery și nu știu, văd eu. Da, și câștigătorul de la ăla o să-l dau în doza de sump, o să fac doza de sump. Da, la doza de sump o să dau câștigătorul casei ca să fac și o doza mai mare de sump și, în fine, poate găsești și un alt de sump, nu fie chiar doza de sump. Na. Mulți mi-au scos ochii că de ce doza de sam. În fine. Să vedem, poate nu reușește și mie aici. A, se buși. Deci cam așa ceva, așa ceva gen arată când se bușește mașina, când se lovește. Cu toate că îi dispare bara asta din spate și măcar că, na. În fine. Deci că arată ca e legiu. Să vedem. Dar ușa este foarte mică cum arată ușa când se lovește, asta se va arăta acum puțin. Deci, aici. Stai. Trebuie să o iau ușa de aici. Da, deci puteți să vedeți, să sparg geamul. Și asta de aici, deci, ia, stai. Gata. Și acum mașina este distrusă. Ceva gen vandalizată. Așa. Merg, ne întâlnim acolo de unde se ia Vortex. Bun, să-mi dați idei pentru data de sump. Eu am câteva și nu am să vedem despre ce o să discutăm pe acolo, vede, toate acelea și în fine. Să vedem. M-am fi gândit să discut și din viața reală, dar nu știu asta cu adevărat. Dacă e doza de sump, m-am gândit mai bine să fie doza de sump, adică să fie totul legat de sump și gata. Bun, am găsit. Vortexul găsim? Da, bun. Așa, deci uite cum iasă asta sus aici.
Ai sus. Așa, frumos, infernos. Mersi. Așa, sunt din clanul meu, sunt din cu 2. La ora asta nu e prea, nu e mai nimeni. E 9 dimineața și astăzi e luni, deci sunt, azi mergem la școală. Mamă, știu cum mă gândesc. Dar nici pe vac, de fapt, nu știu, să vedem, nici pe vacanță n-am făcut mai nimic, deci nici mare lucru n-am făcut nimic. Mă gândeam că poate o să fac un film ceva pe vacanță, nu, chiar nimic, adică bine, nu mi-a permis timpul și asta este, fratele meu. Să vedem, o să vă pun o întrebare la sfârșit. Da, deci, salut man, ce mai faci? Bine mane, bine mane, filmez, salută și tu. Mamă, deci sunt, să am grijă la ăștia că ăștia au arme și nu de alta, dar când mă vede pe mine că sunt National Guard sau nu neapărat, când ești polițai sau ăștia, uite, deja luau antre, că se fac pe la roșu, l-au omor pe cineva. Deci, uite asta, Beethoven, H, committed, a comis o crimă, Felix de Ri, reporter, mafiotul, Boica, 77, wanted 1, wanted, level 1, sau YouTube, pe cineva ne-a băgat, să vezi că nu stai atent la ce zisă, pe Kiliad, pe, dacă pe celălalt ne-a băgat, nu, mane, era pe păcălul celălalt, era pe păcălul celălalt și l-a șters. Fratele meu, și l-a șters fratele meu. De obicei eu zic fratele meu, dar n-am fine. Noi stăm, nu, la foarte super, ascultă mane. N-am ascult manele, o ce ai, ești nebun la cap, eu o să ascult manele, n-ai să vezi așa ceva. Bun. Să vedem. Da, deocamdată suntem 961 de abonați. Am auzit ceva gen tupeu, nu știu, sunt, de fapt, a zis ceva mai întâi, s-a referit la mari youtuberi, gen Max Infinite, lectoră de la A la Z, era file ăștia, ci că ăștia postează și în fiecare zi că au așa YouTube-ul, dar că sunt mari pe YouTube, de asta postează așa mai în fiecare zi. Dar eu, ca să fiu, bine, nu sunt începător pe lângă ei, chiar foarte începător, chiar și n-apă, să spun. Stai să vedem ce direct să luăm, hai în filmul meu pe aici. Și de ce postez, nu știu, la săptămână ceva gen, păi băi, am și viața mea într-un fel sau altul, na, adică nu sunt un lifer. Pentru că mulți mi-au zis de Revelion când am filmat aia, că ceva gen, tu de Revelion stai pe SAM și ai stat în fața la spădă și ai dat cu artificii, vă contrazic, chiar nu. Deci dacă am filmat de Revelion, aia a fost la și 12, deci, nu 12, mă, la 10, 9 sau 10. Da. Deci a fost la 10 aia și am filmat, na, cât am filmat, 11-12 minute, adică așa înainte ca să o țin ca amintire. Și vezi tu că alții mi-au scos ochii că am stat și nu știu ce. Păi bă, fratele meu, deci, na, în fine, nu, n-am ce să le zic și se găsesc mulți de ăștia care, na, care să scoată ochii, nu știu cu ce sau să spune ei. Salut. La G-Gift am câștigat numai porcării. Deși odată, în prima dată când am dat, am câștigat licențes. Deci am la licențe. La cea de condus 776, de barcă 765, cea de zbor 765 și cea de barcă 710. Iar cea asta de armă 1065. Faza este că la noi cei din National Guard sau cei din poliție, că poliția cuprinde pe toți, adică na, așa. Nouă nu ne expiră asta de armă. Deci licența de armă nu ne expiră. Iar cei din școli instructor nu le expiră nicio licență, din câte am auzit. Și nu știu, să vedem, din National Guard nu să mă duc. Poate o să mă duc la Hitman Agenții. Am pe acolo prieteni și să vedem, o să mă duc. L-am pe Sofia, am pe cine mai am, pe Droi, am destui prieteni, din câte am văzut sau și din câte am auzit, liderul de la Hidden Agency este fratele lui Ryan, parcă, nu știu, așa am auzit eu, parcă să vă spun. Dar în fine. Bun. Deci o să fie foarte greu când o să urc aici. O să fie cam greu să urc cam
Bun, mai ales că ăsta, vortexul ăsta alunecă, zici că e să pun pe cum deci, zici că e ca să pun, deci după ăla. Ui de capul meu. Și bubui. Opa, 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 opa. A fost odată, de unde știu eu cu ăsta cu vortexul că zboară de pe Chiliad, a fost odată un event, nu știu cine l-a făcut, ce admin, și trebuia să ajungi pe Chiliad până pe o clădire din San Fierro cu hăpciuga asta de aici care merg cu ea. Și chiar nu știam cum să fac, adică să zbor, și acum mi-am dat seama că trebuie să țin, adică să o ridic de bot în sus și de să o las și nu știu ce. Să vedem dacă o să ajung, adică na, o vedem acum. Așa. Și asta este, vedem acum. Am încercat să o iau aici cu dreapta să o urc mai repede, dar este imposibil. Deci chiar e imposibil, alunecă rău de tot. Nici nu urcă. Așa că prefer să o iau pe aici. Numai pe aici aș putea să o iau. În altă direcție chiar nu pot să o iau. Și trebuie să nu mă grăbesc, că dacă mă grăbesc, pot să risc să cad de pe munte și să nu mai adun, să nu mai ajung la punctul destinat. Asta să vedem, o luăm pe aici. Deci pe aici este Slenderman, pe unde de fapt legendarul spune că Slenderman pe aici își face leveacul la cabana asta pe aici. Prin munții ăștia pe aici unde sunt copac. Și uite. Mergem la Slenderman. Exact ce. Opa, să ne așa, deci, dacă asta mi-a urcat pe drept. Da, în fine, să vedem, o luăm pe aceea. Cu toate că aici au făcut un mic bug la minimap, cei de la San Andreas, deci n-am pus nicio mapă, sau de fapt niciun radar n-am pus. Este cea originală, pentru că mi-a șters asta, na, uite, în fine, uite, vine cum o să coborăm acum, cum coborăm și cădem. O să vă arăt imediat cu ce... Cred că au greșit, au pus altcumva. Au pus altcumva mapa. Deși vă arăt acum, deci drumul vine într-o direcție și pe minimap arată în altă direcție. Acum o să vă arăt, asta e... Cred că au o râmă rău la deal. Să vedem. Alunecă, v-am zis că alunecă foarte rău, adică n-au uite și jos și aia. Să vedem. Da, uite aici este. Deci drumul vine încoace, așa vine. Și noi suntem în mijlocul drumului. Deci nu, stai, noi suntem pe drum și pe minimum ne apare că suntem în mijlocul drumului. Ce facem ca și cum am tăiat-o? Deci na. Gata, acum o să tăiam, iar ne apare. Deci, aici este un mic bug. Așa, opa. Asta e nașpa, pentru că alunecă din toate direcții și frână n-are. N-are nici frână. Numai când se oprește ea pot să dau cu spatele. Și asta e nașpa. Bun, aici trebuie să o forjez puțin. Da. Bine, de urcat urcă. Așa, deci să ne urcăm. Ăsta îmi stă cu curul pe cap. Așa. Hai să vedem noi. Așa, am urcat pe cea. Așa, am pus să dăm niște viteză, cât pot să las mai moale pe aceea. Sau îi dau cu viteză, oricum. Tot ce vreau să vă arăt așa, e chiar, adică, na, e greu de urcat. Și o să pun imediat și punctul pe minimap. De fapt, hai să-l pun pe acum, că dacă este vreunul piculos, așa, n-ai chef să... Așa, bun. Deci aici vine linia de tren. Așa. Deci pe unde ar fi venit ea? Uite cam uite aici ar veni. Bun. Deci acolo ar trebui noi să ajungem. Așa. Și mai avem, deci mai avem de urcat. Stați puțin. Mai dăm un ocol așa. Și să vedem, uite Răzvan a intrat, prietenul tău Răzvan s-a logat pe server. Să vedem, poate peste 2-3 ani, așa, o să
jucăm și noi să facem gameplay din GTA 5 pe și pe... Oh, X-Dome! Stai să luăm și din noi pe el. Sus, mane. Stai că nu se oprește, asta e fata, că nu se oprește. Ce faci, man? Bun, deci cine este X-Dome? Deci ăsta este băiatul care mi-a recuperat contul. Deci, să zicem, băieți, știți cine este el? Deci X-Dome, respectul meu pentru tot băiatul ăsta, cel care mi-a recuperat contul. Adică nu eu mi l-am recuperat, el mi-a recuperat contul. Nu vă gândiți că este vreun hacker sau ceva. Sau cine știe acum. Un băiat foarte de treabă, respectul meu pentru el. Nu este, nu, în fine, nu este un, cum să spun eu, adică este educat și toate ce vreau să spun. Bun. Tot respectul meu, domn. De fapt, tot respectul meu, dar se mai întâmplă pentru că T apeși pe T și, na, știe cea tot. Bun. Să se ține bine. Așa. Așa, vrei să zbori. Bun, deci acum zburăm momentul ăsta, să sperăm că... Vreau să rămân în aer. Următoarea destinație taxi să fă. Nu, deci... Acum suntem peste taxi să fă. Iar noi încercăm să ajungem. De eu mă uit acum pe minimap. Încerc să țin asta cât mai sus. Nu cumva să mai coboare. Bine, dacă coboare prea mult... Hai mă, hai, trebuie să ajung... Dacă aș putea să ajung. Ceva gen, uite cam așa era eventul acelui admin. Și de aici trebuie să ajungi, uite chiar pe clădirea aia de acolo așa. Dacă nu mă înșel. Și nu e chiar momentul să zburăm, deci n-am niciun hack. Bun, uite hack, ajungem. Deci am ajuns, uite ceva gen așa era eventul acela, făcut de adminul X, nu mai știu cine era. De exemplu, pe aeroportul Frankfurt. Bun, acum să vedem să scoatem de aceea. Opa, uitam pe unul în spate. Nu-i problemă, sari și de acolo. Sari, frate, prinde. Bun. Deci, foarte șmecher este că poți să zbori cu Vortex-ul tot pe Chiliad. Și, da. Bun, prieteni, și cam atâta. Sper că v-ați distrat alături de mine. Ne vedem și data viitoare. O să urmeze, cum să spun eu, doza de SAM cu mai multe informații și mai multă distracție și, în fine. Ne vedem și data viitoare și dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și subscribe. Eu sunt Tupeu. Îl am alături de mine pe Audi, pe Florin și pe X-Dome. Și ne vedem și data viitoare. V-am salutat, pa, pa! Salut! Stai, sunt... Deci... Gata. Da, fraților, și am uitat să vă întreb... voi ce ați făcut de Valentine's Day? Lăsați-mi răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii și eu o să le pun în doza de SAMP. V-am salutat, pa, pa!